Această emisiune este susținută de Purarom. Alege esența naturii. Bine ați venit la o nouă emisiune Dincolo de ceea ce știm. O relație de cuplu este precum o floare pe care trebuie să o uzi și să o îngrijești, însă chiar și așa inevitabilă va ajunge într-un punct în care poate va stagna sau va ofili. Însă cu răbdare și în timp, aceasta va reînflori. Tema noastră de astăzi se referă la relația de cuplu și pentru ca să aflăm mai multe informații despre cum putem face ca această relație să fie una magică și minunată, i-am invitat pe Iuliana Gabriela Enescu, psihoterapeut, și pe Romeo Popescu, trainer și numerolog, și vă spun bine ați venit! Bine te-am găsit! Bine te-am găsit! Am ales un context foarte, să spun așa, favorabil, nu-i așa, Romeo? Pentru că astăzi cifra de destin este 2 și înseamnă sentimente, nu? Sentimente, vorbim despre relații, empatie. Iată ce frumos! Înseamnă că telespectatorii noștri vor auzi foarte multe lucruri și vor simți, pentru că asta îmi doresc, să fie o emisiune cu foarte mult simțire. Așa, să începem. Iuliana, draga mea, îți mulțumesc pentru că ai revenit aici la Dincolo de ceea ce știm și vorbim despre relația de cuplu. Cum ar fi corect, să spun așa, față de noi înșine, să intrăm într-o relație de cuplu? Pentru că nu vreau să ne referim la motivele acelea în care m-am plictisit să stau singură sau am ajuns la o vârstă și societatea îmi spune că trebuie să am o casă, o familie, responsabilități. În ce spațiu ar trebui să intrăm într-o relație de cuplu? E cel mai frumos spațiu prin care noi putem să ne îndreptăm către relația de cuplu este chiar din inima noastră și din adevărul nostru interior, pentru că de fapt de acolo noi putem să construim această relație sănătoasă de cuplu și nu din lipsurile noastre, din fricile noastre, din traumele noastre. Pentru că desigur ele vor veni în relația noastră de cuplu și ne vor invada viața. Așa cum ai spus tu, floarea poate să fie o metaforă foarte frumoasă pentru relația noastră de cuplu, pentru că ea are nevoie de o îngrijire constantă. Și avem nevoie să fim atenți dacă există dăunători și când vin și ce avem de făcut. Și avem nevoie să cunoaștem acea plantă cât mai multe despre ea pentru a ști ce avem de făcut. Și atunci când eu mă cunosc suficient de bine pe mine, pot să intru într-o relație dintr-un loc autentic, de verticalitate, de siguranță, și pot să mă deschid să mă ofer celuilalt, pentru că noi în relația de cuplu suntem martorii acestei călătorii împreună. Ce frumos ai spus! Și cum ar trebui să spunem corect, îmi doresc o relație de cuplu pentru că o să mă simt pregătit pentru nevoi? Asta. E în regulă să am nevoie, o nevoie care poate să mi se împlinească prin, uite, nevoia de afecțiune? Sau cumva ar trebui să-mi rezolv această nevoie și după aceea în cuplu să pornesc așa pe picior de egalitate? Și aici mă refer ca de la un întreg la întreg, nu să-mi caut jumătate, așa cum se tot spune. Dacă îmi caut jumătate, înseamnă că eu sunt doar o parte. Și atunci, cumva, ar trebui să ne vedem pe noi ca un întreg, pe care, de fapt, îl aducem înapoi de unde ne-am lăsat în decursul vieții, și să nu uităm că noi ne naștem într-o relație de cuplu, cea a părinților, care de cele mai multe ori ne rămâne ca reper, poate mai mult sau mai puțin conștient, dar acest reper și această dinamică pe care ei ne-o dau mai departe, o luăm și o dăm și noi la rândul nostru copiilor noștri, dar de cele mai multe ori o trăim. Și atunci, ca să pot să intru într-o relație de cuplu dintr-un loc autentic. Întrebarea ta vine mai degrabă cumva pe o zonă în care am nevoie să știu când sunt într-adevăr pregătit de relația de cuplu și când intru acolo pentru că am nevoie să mă vindec. Dar adevărul e că de cele mai multe ori, în concretul vieții noastre, ele vin împreună. Noi ne vindecăm prin relația de cuplu. Uite, aici am vrut să ajung, pentru că Romeo de multe ori folosește această expresie și pentru că, așa cum a spus și ai spus de foarte multe ori, poate cel mai greu lucru în viață este să fii părinte și să ai o relație de cuplu. Romeo, ai putea să completezi pe Iuliana, să ne spui de ce prin relații, de ce avem nevoie să trăim în relații?
Oamenii nu pot trăi singuri. Ei au nevoie, în primul rând, de confirmare. A trăi singur înseamnă să fii extrem de evoluat. A trăi singur înseamnă să fii un fel de Dumnezeu. Și nici atunci nu e singur, pentru că ești în relație cu Dumnezeul tău. Și atunci oamenii au nevoia asta, nevoia de a fi cu cineva. Să nu uităm că nevoia de a fi cu cineva, nevoia de afecțiune, îmi generează mie forme de curiozitate și interpretare în viață. Și atunci această nevoie de a fi cu cineva vine în primul și în primul rând pe zona de confirmare. Vreau să mă confirm, așa cum ai spus tu, vis-a-vis de întregul meu masculin, să spunem. Vreau să mă confirm vis-a-vis de întregul meu feminin. Și eu nu pot să mă confirm decât prin două zone. Prima zonă, să îmi dau seama că suntem compatibili prin asociere, adică ești ca mine, avem aceleași pasiuni. Și atunci mie o să-mi placă foarte mult de tine, pentru că iată ce frumos, noi ne asociem. Suntem împreună, adică înaintea lui unul, asta înseamnă împreună. După aceea avem nevoie să ne compensăm. Eu am nevoie prin curiozitatea pe care tu mi-o dăruiești și viceversa e valabil, să compensăm. Eu să te învăț pe tine ceva și tu să mă înveți pe mine ceva. Este, hai să fiu spiritual acum, da? Este o nevoie de evoluție a noastră, a fiecăruia, care nevoia de evoluție vine din curiozitatea fiecăruia și din zona asta de a empatiza și de a nu fi singur. Și pe care putem să obținem așa prin relații, printr-o relație de cuplu. Este cel mai ușor în relații. De ce? În momentul în care eu m-am născut, copil fiind, pădrur cutre eram sau nu, așa, m-am născut dintre un mecanism care se numește identitate feminină și un mecanism care se numește identitate masculină. Primul lucru pe care l-am văzut eu în mediul în care am trăit a fost pe mama și pe tata, sau pe o persoană care îmi dădea să mănânc și o persoană care asigura siguranța spațiului. Și atunci, în momentul respectiv, îmi dau seama că eu, pe planeta asta, trebuie să trăiesc cu cineva, în gintă, în trib, în familie. Și atunci am nevoie, la rândul meu, să nu fiu singur, să-mi aduc în viața mea ceea ce am văzut de când eram copilaj mic. Și îmi voi aduce exact atunci, în viața de adult, exact, în prima și prima dată, exact viața pe care am văzut-o la mami și la tati. Așa cum a fost ea și voi asigura mediul respectiv, așa cum l-am văzut când eram copilaj, între 0 și 2 ani, confirmat în perioada 10-11 ani. Și vom merge poate cu mami și tati de mână într-o relație, dar asta o să aflăm mai târziu de la voi. Draga mea Iuliana, spune-mi, te rog, care este rolul unei femei într-o relație? Ce ar trebui să facă o femeie? Și chiar spun acum, ar trebui, așa subliniez. Ok, uite, eu o să aduc partea asta în care o femeie are nevoie, în primul rând, să fie în contact cu sensibilitatea ei și cu vulnerabilitatea ei, cu inima ei, pentru că noi femeile ne conectăm mult mai ușor cu inima noastră și asta este calitatea principală pe care noi avem de oferit mai departe bărbatului, care vine în zona în care ne oferă cadrul necesar ca noi să putem să umplem spațiul pe care el ni-l oferă. Și atunci această nevoie de a ne simți pe noi și a intra în trăirile noastre emoționale și a putea să ni le conținem, pentru că aici e nevoie să ne asumăm, practic, propria viață și să nu-i o pasăm partenerului așteptându-ne ca el să vină și să facă ceva în locul nostru. De asemenea, privind din partea bărbatului, și el vine cu aceeași nevoie în care și el are nevoie să primească ceea ce noi oferim. Și atunci când fiecare are grijă de el, poate să vină în această completare de care venea Romeo mai devreme și ne spunea, faptul că noi avem nevoie de noi înșine să ne conectăm cu senzualitatea noastră, cu feminitatea noastră, cu bucuria noastră de a dărui și de a simți, pentru că, de fapt, astea sunt părțile importante pe care noi le aducem și de aici mai departe intrăm în diferite roluri de mamă, soție, Și mai departe. Dar asta presupune o cunoaștere de sine foarte bună, ceea ce spui tu. Adică eu ca femeie sau ca bărbat presupune să ne cunoaștem pe noi înșine ca să putem să formăm o relație așa întreagă, nu pe jumătate. Ce altceva? Am înțeles. Cunoașterea de sine ar trebui să o aibă o femeie. Ce altceva ar mai putea oferi o femeie într-o relație? Autenticitatea
Și ca să pot să fiu autentică, e nevoie să, în primul rând, să pot să-mi spun eu mie da. Și cred că asta e valabil pentru oricine, dar este important pentru noi ca femei să fim de partea noastră. Și avem în spate un trecut în care femeile și energia feminină a fost mult presată. Și atunci chiar trăim o perioadă în care această energie feminină înflorește și ne ajută pe noi, de fapt, să ne manifestăm. Avem nevoie să ne dăm voie să fim și să ne bucurăm de tot ceea ce suntem. Avem nevoie să fim în contact cu creativitatea noastră, pentru că este energia noastră vitală, de fapt, energia sexuală, energia creativă, este energia vieții. Și atunci, fiind în contact cu această energie, de fapt, noi putem să ne creăm viața. Și vine cu multă lejeritate. Atâta timp cât eu, ca femeie, pot să aduc asta în cuplul meu și în familia mea, practic umplu spațiu și ofer acel pământ roditor, hrănitor, de care floarea are nevoie ca ea să existe. Da? Și să se dezvolte frumos pe mai departe. Femeia este rotnică, nu e așa, Romeo? Este femeia care creează. Într-adevăr, așa este. Există două cercuri. Știm foarte bine că numerologie, cercul arată ca cifra 0, da? Sau 0 arată ca un cerc, nici nu contează, e totul sau nimic. E, luând în zona asta de relație de cuplu, o relație de cuplu este extrem de puternică. Deci un bărbat și o femeie când sunt într-o relație de cuplu, ei sunt puternici. Două cerculețe, adică cifra 8. E, aceste două cerculețe spun așa, primul este femeia. Femeia trebuie să asigure vatra, trebuie să asigure căldura. Cuibul. În moment, cuibul, nu? Exact. Cum spui tu. Unde ea îi asigură căldura, acolo rodește. Și atunci, femeia aparține casei, aparține spațiului sigur, casa, primul cerc. Cel de-al doilea cerc, care este mai mare, este tot un cerc feminin, se numește lumea, și care aparține bărbatului. Și atunci, casa este a femeii și lumea a bărbatului. Lumea fiind o mamă pentru bărbat, unde bărbatul se duce să se confirme, așa cum bărbatul se confirmă în relație cu mamii, dacă există o mamii, dacă nu există, îmi pare rău, aia e. A, așa. Și atunci el vine confirmat de lume, de o mamă, care este imensă, acasă, cu roadele respective, și le dăruiește femeii în cercul de siguranță, primul cerc de siguranță. De-aia orice casă este a femeii, indiferent că ai cumpărat-o tu ca bărbat, sau indiferent că scrie pe hârtie acolo, gigel, șmecherul, indiferent, atunci casa respectivă, spațiul respectiv este al femeii. Oriunde te duci cu acea femeie, că te duci în excursie sau te duci acasă sau te duci undeva, acel spațiu unde stai tu cu femeia este al femeii. Tu ești afară. Și atunci ai un moment în care tu te gândești ca femeie că vatra e a ta, cuibul e al tău, atunci acolo trebuie să fie curat, trebuie să fie ordine, și trebuie să fie o energie bună. Energie bună în sensul de ăsta, să aerisești, să nu miroasă în casă. Pentru că bărbatul are nasul ca și formă de confirmare. În momentul în care un bărbat ajunge în casă, el va reveni dacă în casă miroase frumos. Deci este un lucru simplu. Și dacă arată frumos, nu? Că spuneți de bărbați lucru. Că după sunt aceea spontan. Se uită. Deci miroase, se uită și aude. Și atunci spațiul ăsta trebuie creat de doamnă, de femeie. Bineînțeles că și bărbații pot crea asta, dar ei pot crea acest lucru ca un templu unde să aducă câte o femeie. Deci mare grijă aici, da? Pentru că ei trebuie să spațiul respectiv face parte din cercul lumii. Și atunci el, când aduce o femeie acasă, dacă el stă singur, sau câte o femeie acasă, asta înseamnă că el o prezintă mamei lui. Mama lui fiind cuibul, lumea. Bine, unii o prezintă chiar lumânsa pe bune, mai de capul lor. Dar alții o prezintă în felul acesta. Deci o femeie, dacă vrea să aibă o relație de cuplu și bărbatul ei să se întoarcă acasă, pentru că dacă îl ții în casă, bărbatul e castrat și nu mai e bun de nimic, nu va produce bani, se va îngrășa, va fi urât și nici nu va avea libido. Și atunci, dacă îl lași să te ducă afară, să vină în casă, să tragă în casă, pur și simplu tu vei avea o prosperitate. Tu ca femeie trebuie să știi de spațiul ăsta. Mai vorbim și, și altfel. Da. Și asta înseamnă cuplu. Asta este primul lucru. Da? Chiar dacă tu o iei de mână pe acea femeie pe care o vrei în relație, tu ca bărbat, tu nu o vrei în relație, tu ca bărbat. Tu o vrei pentru azi.
Bărbații sunt foarte mult, cum zic, spirituale, ăștia trăiesc în prezent. Acum, știi? Și aici. Acum și aici. El o vrea azi. Faptul că el se va mai întâlni a doua zi cu acea femeie nu este meritul bărbatului, este meritul femeii. Dacă se întâlnește și a treia zi, tot meritul ei. Dacă acel bărbat stă cu ea într-o relație, este meritul femeii, pentru că ea l-a determinat pe el și a dăruit un lucru pe care bărbatul nu l-are nativ, și anume emoție. El o învață. Bărbatul este mental, instinctual. El are formă de plăcere, nu emoție, nu iubire. Forma de plăcere care ține de îndrăgosteală. El așa se duce și cucerește câte o femeie. Nu o femeie. Și atunci meritul ei, aia care o fi ea, ea cu E mare și A mare, și ea îl va ține pe el și îl va sta și va aduce toată cunoașterea Universului, toată prosperitatea Universului la picioarele ei. Și aici aș mai avea o curiozitate să te întreb referitor la afecțiune. Ce fac bărbații atunci când primesc afecțiune? Să sperie. Păi și cumva, știi, e paradoxal, pentru că asta l-aduce pe bărbat lângă o femeie, emoția, știi? Bărbatul nu l-aduce lângă o femeie emoția pe bărbat. Nu, l-aduce magnetismul erotic al femeii, care e formă de plăcere instinctuală. N-are nicio treabă cu emoția inimii, cu sufletul, cu dalea. N-are nicio treabă. El învață treaba asta. De-aia și într-un cuplu, în etapele unui cuplu, după ce să consumă îndrăgosteala asta sau în timpul consumului de îndrăgosteală, bărbatul începe să iubească datorită faptului că femeia respectivă îl învață ceva. Și există o etapă în care el se sperie de iubirea ei. Și atunci vrea să fugă. Și în momentul în care el fuge, se duce și va reveni înapoi. Dacă iubirea respectivă este o iubire autentică. Da. Și atunci bărbatul identifică plăcerea și iubirea, în primul și în primul rând, prin loialitate. Atunci este primul lucru în care bărbatul începe să simtă, vede că femeia aceea îi este loială. Și asta l-aduce pe bărbat înapoi. Prima dată, da. Am înțeles. Îndrăgosteala, loialitatea și apoi iubirea. Care este rolul bărbatului? Ce are de oferit pe lângă... Ce are de oferit bărbatul? Bărbatul într-o relație, da. Bărbatul, mie îmi place cu liniuță așa. Ce are de oferit? Ce ar fi bine să ofere? Că ce are de oferit? Ce ar fi bine, da. Uite, să ne referim la această emisiune ca la o relație ideală, așa cum... Bărbatul trebuie să ofere într-o relație afectivă, emoțională, verticalitatea și onoarea. Ar fi așa, telespectatorii tăi, să zic eu tot pe asta ce cuvinte folosește, dar așa este. Nu onestitate, ci onoare. Da? Verticalitate, adică în momentul în care o femeie vede că bărbatul ăla emană verticalitate, testosteron și siguranță pe el, emană, nu e sigur, ci emană, da? Atunci va fi atrasă de el. Este un lucru extraordinar de important în care bărbatul trebuie să asigure această verticalitate și onoare. Un bărbat care are o viziune poate să dea curaj femeii, pentru că ea zice, ia uite-l pe ăsta, poate să meargă din punctul A în punctul B. Și atunci îi oferă chestia asta, adică îi oferă o viziune pe care e posibil să o aibă și femeia, sau e posibil femeia să nu o aibă, sau să o aibă mai limitată. Este important ca bărbat să ai o viziune mult mai mare și mult mai amplă, astfel încât să te ții de cuvânt. Și asta ține de onoare, da? Și atunci femeia va fi atrasă de... Dacă îl vede în ape, așa, femeia nu va fi atrasă. Un bărbat trebuie să ofere cunoaștere și curiozitate. Un bărbat, dacă nu are cunoaștere, nu poate să trezească curiozitatea femeii, pentru că femeia, dacă e curioasă, se dăruiește. Dacă nu e curioasă, sănătate, stă ca planta. Adică nu are nicio treabă. Și atunci tu trebuie să ai cunoaștere ca să-i dai curiozitatea ei. Femeia se îndrăgostește de inteligența unui bărbat, de creierul lui, de viziunea lui. Nu se îndrăgostește că el l-a tras de fiare și uite ce frumos este. Așa îi place ca animal. Dar după ce îl probează în seara aia, s-ar putea să fie bine sau nu. Nu se știe. Da? Dar, efectiv, femeia se îndrăgostește de viziunea bărbatului. El îi oferă femeii cerul. Și cerul e infinit. Deci cunoașterea ta ca bărbat trebuie să fie infinită, precum cerul. Da? Și atunci tu trebuie să-i oferi acestea. Trebuie să-i oferi un femeii încredere. În tine, în primul rând, și apoi în ea. Validarea femeii pentru stimă de sine este un lucru pe care bărbatul trebuie să-l facă mereu. Mereu. Să-i dea în cap și să ajungem la acea presiune despre care vorbea și Iuliana, și femeia își schimbă silueta, din slabă se face mai rotund, așa. Dacă nu ești destul de, dacă nu ai destulă cunoaștere și nu ai destulă încredere în tine ca bărbat, o să-i tai aripile unei femei. De teamă să nu te părăsească, de teamă să nu rămâi singur, de teamă că nu o să mai găsești alta.
Dar în momentul în care tu îi lași femeia aripile, da, îi spui că acele aripi, cu acele aripi poate zbura așa cum tu ai venit de sus, de la tatăl tău, de la tatăl ceresc, și atunci îi dai și ei aripi să zboare. În momentul în care tu înveți să zboare, ea va zbura așa cum înveți tu. Dacă nu înveți să zboare, ea se va târî pe lumea asta, așa cum tu însuți ca bărbat te vei târî. Și dacă cineva va veni să-i dea aripi acelei femei, tu, care ești târâtoare de ca bărbat, vei scăpa, între ghilimele, de acea femeie. Nu vei zbura tu, zboară ea. Tu ca femeie, da, zboară la ea. Femeie mă referam. Da. Și atunci tu asta trebuie să-i dai, trebuie să știi foarte clar că o femeie e validată, o femeie trebuie să fie importantă cu tine în cuplu mereu. Dacă nu mai poți să faci treaba asta, nu-i nicio problemă, lasă că poate altul. Da? Și tu trebuie să-i dai mereu. Trebuie să-i aduci experimentarea în relație, ca bărbat. Adică acea curiozitate pe care o dai din cunoașterea ta, trebuie să o aduci să experimenteze, să o aduci să vadă ceva în nou. Și trebuie să vadă femeia aia că se poate baza pe tine, că orice s-ar întâmpla, tu te descurci. Măcar asta, dacă le ai, e bine. Asta e basic-ul. Ia să vedem, Iuliana, ce nevoie are o femeie într-o relație de data asta? Nevoi pe care să îi le împlinească bărbatul de lângă ea sau să și le împlinească ea? Iarăși e o diferență aici și aș vrea să o lămurim, te rog. Noi sunt ambele. Pentru că întâi avem nevoie să ne putem îndeplini noi, nevoile care țin de noi, ca după aceea noi să știm de fapt care sunt nevoile de care avem nevoie să fie îndeplinite de fapt de partenerul nostru. Și atunci ce au nevoie bărbații concret din partea noastră este să nu facem presupuneri și să nu intrăm în firmele noastre și să putem să venim către ei să le spunem concret de ce avem nevoie. De cele mai multe ori, bărbatul din dorința de a rezolva situația, a fi sigur, gata, am terminat, este în regulă, știu ce am de făcut, are tendința de a veni să ne ofere o soluție pe care poate noi nu o cerem. Și atunci nevoia femeii este de a fi ascultată mai degrabă de partenerul ei ca să poată să creeze această împărtășire și intimitate la care se ajunge, pentru că în cuplul nostru asta aducem împreună cel mai mult, intimitatea, care se formează așa într-o intimitate sacră dacă noi continuăm pe acest drum de autocunoaștere și explorare împreună la un moment dat. Și atunci femeia are nevoie să se simtă în siguranță, așa cum spunea și Romeo, bărbatul cumva vine și oferă, prin încrederea lui, vine și oferă un spațiu suficient de sigur, de sigur. Așa cum îmi spuneai de floare mai devreme, are nevoie de un ghiveci suficient de... Exact, stabil, ca să poată să țină plinătatea femeii, ca ea să poată să înflorească. Și atunci, femeia are nevoie de zona aceasta de siguranță, un cadru sigur în care ea să poată să-și manifeste iubirea și are nevoie de împărtășire, de a fi ascultată, de a fi acolo împreună cu partenerul ei. Și chiar asta a fost o temă pe care am discutat-o chiar weekendul ăsta cu câteva participante la un atelier, în care s-a văzut atât de frumos cum dinamica aceasta de bărbați-femei în cuplu ne influențează nu doar viața, dar cât de frumos putem să ajungem la un echilibru atunci când fiecare face pentru el. Și în dinamica asta de care spuneam, bărbatul ieșise din cadru pentru că femeia nu se ducea suficient de mult către el și când bărbatul a plecat, femeia a zis, ok, ce fac eu acum? Și a găsit modalități prin care ea să fie mulțumită de sine și să aibă grijă de sine, dar era așa o învârtire într-un cerc, apropo de nevoia de a fi într-un cuplu, iar când bărbatul a revenit și a zis, știi, eu vreau să fiu cu tine. Asta este partea în care femeia s-a deschis și în momentul în care ea s-a simțit dorită, a putut să-i spună bărbatului că e furioasă, că a plecat, dar această împărtășire a furiei vine cu încredere, îți spun ce se întâmplă cu mine, adică îți ofer încrederea în primul rând, că ești aici și poți să mă bazezi pe mine. Apropo de faptul că eu simt că tu ești suficient de stabil cât să poți să mă ții, cu toate că nu este datoria bărbatului să vină și să ne conțină nouă emoții, dar faptul că el poate să stea acolo în profunzimea emoțiilor pe care el le simte. De fapt, asta este o parte pe care bărbații au nevoie să o dezvolte în ei. Încrederea că ei pot să-și ducă propriile emoții și să le discute. Nu de puține ori am întâlnit bărbați care nu au avut cu cine să vorbească și să discute aceste teme, poate nici în grupul lor de bărbați, vorbeau de lucruri poate sociale, să zicem,
în partea aceasta, dar a coborâ în plinătatea aceasta emoțională este mai ușor pentru ei când vine în cuplu. Pentru că mă deschid mult mai ușor atunci când bărbatul simte această zonă de a se simți primit în căldura pe care femeia o aduce prin deschiderea ei. Și atunci, practic, ei vin și se oferă reciproc. Este important ca bărbatul să fie cel care face primul pasul, ca femeia să poată să-l urmeze. Pentru că altfel nu avem cum să mergem pe drumul ăsta împreună. Și atunci femeile au nevoie de, ca o concluzie, femeile au nevoie de împărtășire, de a se simți dorite și de siguranță pe care bărbatul o oferă. Iar bărbații, pe de altă parte, au nevoie să nu le luăm puterea și să nu facem în locul lor, pentru că atunci nu facem decât să-i castrăm, așa cum spunea și Romeo. N-au nevoie de asta. Au nevoie, din contră, o călătorie pentru ei în a deveni bărbați. Ei se nasc băieți, dar a deveni bărbați este o călătorie, de fapt, cu multe provocări, însă a ajunge în a fi bărbat și a fi femeie cu adevărat este, cred că, frumusețea vieții. Atunci fiecare are ceva bun de oferit pentru a putea construi împreună această relație frumoasă. Femeia și urmează bărbatul, așa cum spui și tu, Romeo. Am pregătit și o fotografie pentru asta, o să o vedem un pic mai târziu. Ce nevoi are un bărbat într-o relație? Nevoi pe care să și le împlinească el sau să îi le împlinească partenera lui? Sunt două lucruri aici pe care vreau să le spun. Primul lucru, ăsta e iarăși la nivel de basic. Așa se începe o relație. Gândul femeii, dacă femeia respectivă este într-o relație, vorbesc, da? Deci gândul femeii trebuie să fie, pe lângă ce are ea de făcut așa, trebuie să fie la bărbatul ei. Gândul femeii nu înseamnă să nu sară doamnele în cap acum, mă gândesc toată ziua la el. Nu asta. Trebuie să gândești numai de bine de bărbatul tău, pentru că tu l-ai ales. Da? Bărbații se duc într-o relație cu femeie dacă femeia îi dă confirmare că el poate să o cucerească. Și atunci, dacă tu tot ești într-o relație cu un bărbat, gândul tău îi influențează viața acelui bărbat. Deci trebuie să te gândești numai de bine la bărbatul tău dacă vrei ca bărbatul ăla să ajungă undeva în viața asta, alături de tine, cu tine. Vorba bărbatului trebuie să fie despre femeia lui și niciodată un bărbat, când are o relație cu o femeie, nu trebuie să vorbească despre acea femeie urât. Pentru că vorba bărbatului influențează femeia. Este invers și aici este foarte important. Bărbatul care vorbește urât de femeia lui, pur și simplu nu face altceva decât prin empatia pe care o are ea față de el și viceversa, aduce acele vorbe urâte în interiorul femeii. Și dacă le aduce acolo, ea rodește și aceste vorbe pe care bărbatul respectiv le are asupra ei. Și atunci este foarte important tu ca bărbat să știi, basic, da? Să știi că nu trebuie să vorbești niciodată urât de femeia cu care ești, iar tu, femeie, basic, să nu gândești niciodată urât de bărbatul cu care ești. Asta e basic. Femeia e ca apa, bărbatul e ca focul, spun tantricii. Și atunci, dacă femeia e ca apa, înseamnă că este emoție, înseamnă că ea curge. De altfel, să știe chestia asta când facem dragoste. Deci ea curge și atunci ea forma oricărui recipient. Tu ca bărbat ești focul și ești acel recipient. Dacă recipientul tău este mic, dacă recipientul tău este spart, dacă recipientul pe care tu îl oferi este într-o zonă de nesiguranță, acea femeie se va mula pe treaba aceasta și va fi o femeie așa cum o ai tu. Bărbatul este foc, el se înalță, el luminează și e călduros. Femeile știu, care stau cu capul pe pieptul bărbatului, dacă ăla e călduros, e bun. Dacă nu e călduros, nu prea e bun. Așa. Dăm drumul atunci, la calorifer. Da. Da. Ea trebuie să încălzească lângă el. Asta înseamnă că bărbatul respectiv este ca focul. Atunci el o poate încălzi nu numai în sens de căldură, dar și în sens de încălzește viața, adică o face confortabil. Tu dacă ești prea multă apă, prea multe sentimente, vei stinge focul. Iar dacă tu ca bărbat nu arzi atât de mult încât să clocotești apa aia,
ea nu va clocoti și atunci se va plictisi de tine. Deci tu trebuie să știi despre tine cât de important este să clocotești așa acea apă, dar să nu dea pe din afară. Asta e o artă de a fi într-o, de a spunta între cei, nu ăștia spirituale după Facebook. Da? Deci pur și simplu, aceste lucruri, ce are nevoie un bărbat din relația cu o femeie? Sau măcar să știi, să-ți gestioneze energia astfel încât să o duci în direcția favorabilă ție, adică către energia sexuală, care este energia vitală. Care este, ne pune în mișcare, dacă tot ai acest... Da, dacă ai apa clocotită. Bineînțeles, acum dacă aia nu e, ce naibii, atunci ce să fie? Sarmale și ce să fie? Gogoși? Nu, de acolo pleacă, pentru că e chakra 1. 1 plus 2 egal 3, da? Deci de acolo pleacă. Dacă acolo nu e, ce relație vrei să ai? Unde te duci în inima? Dacă tu nu urci de jos, 1, 2, 3, deci ai 1, 2, primele două chakre, care țin de zona asta afectivă, emoțională, erotică, și dacă astea sunt ok, te urci în 3, în putere. Dacă te urci în 3 și în putere, noi doi, adică ca relație, te urci în inimă. De-abia atunci vine iubirea. Ce iubire în 1 și 2 când tu de-abia te pupi? Tu nu știi să te pupi, tu nu ai văzut orgasmul în dicționar, atât. Deci n-ai unde. Și atunci unde vrei tu iubirea? Ți-o dorești așa în capul tău, dar n-ajungi aici. După ce să începe iubirea, începe stima de sine, cinciul. Poți să comunici, poți să fii sincer cu femeia de lângă tine, femeia de lângă tine cu tine și atunci apare loialitatea. După iubire, după asta, loialitatea. Și după aia vine șase, adică abstractizarea. Orice vă puneți în cap ca cei doi, veți dobândi. Tot ce vă veți dori, veți dobândi. Vreau să te întreb, loialitatea femeii sau loialitatea bărbatului? Și bărbatul aici nu se traduce prin fidelitate. Bărbatul nu e loial. Să vă iasă din cap, dragile mele doamne, că bărbații sunt loiali. Băieții sunt, bărbații nu. Bărbatul devine loial. E o diferență. Asta te întrebam, da. Da? Devine. Dacă tu ești destul de minunată și de loială cu el și îi aduci formă de plăcere, îi aduci putere, confirmare, iubire, el îți va fi loial. Dacă nu îi aduci, n-o să-ți fie. Deci tu trebuie să fii loială ca el să aibă încredere în tine. Când va avea încredere în tine, îți va fi loial. Dacă vrei bărbat, dacă vrei un băiat, ăla o să-ți fie loial că n-am mai văzut până acum ce mișto ești tu și zice, Doamne, îți mulțumesc, Doamne, că n-aveam alta. Și atât. În schimb, femeia trebuie să-i fie loială bărbatului. Femeia îi va fi loială bărbatului pentru că ea l-a ales. Dacă nu, de ce l-a alege? Să-l lase Domnule în pace, să-l aleagă alta. Adică pur și simplu, de ce l-ai ales? De ce i-ai dat semnal ca el să vină să te cucerească? De ce ai acceptat să te îmbrățișezi cu el? De ce ai acceptat să faci dragoste cu el, să te pup cu el? De ce? Te-a obligat cineva? Nu. Atunci, dacă tu ai acceptat să-l primești în tine, nu te-a obligat el. Și atunci, fii loială. Și dacă vei fi loială, va fi și el. Altfel nu. Dacă îi vei da iubire, îi vei da împlinire, îi vei da putere, îi vei confirma puterea, îi vei da pur și simplu libertate, ăla îți va fi loial. Știi că doamnele au nevoie de siguranță și acum te pot întreba, ok, dar eu am nevoie de și de siguranță, știi, ca să poți să-ți fiu loială, că nu poți să-ți fiu loială așa până la nesfârșit. Da. Adică există păi și nu trebuie aceasta... să fii loială la nesfârșit. N-ați nimeni să fii loială la nesfârșit. Nu, nu, nu. Da, ai nevoie de siguranță, dar asta e treaba bărbatului, să oferi sigur. Dar siguranța nu înseamnă loialitate, sunt două lucruri diferite. Mulțumim că ne-ai lămurit. Iuliana, intrăm în relație cu mama și tata, cum am spus mai devreme. Care sunt, de fapt, impedimentele pentru a ne crea o relație ideală, așa cum place mie să spun? Eu chiar cred în relații ideale și afirm asta așa cu tărie. Păi, relația ideală ar putea să înceapă în momentul în care noi ne desfacem, ne scoatem aceste amprente pe care le conștientizăm în primul rând, amprentele pe care noi le luăm din relația mama-tata și relația cuplul mama-tata, pentru că aceste trei relații practic ne influențează cel mai mult viața, indiferent că suntem femei sau bărbați. Și atunci, plecând de la prima relație în care noi ne-am născut, relația de cuplu a părinților noștri, care prin noi ca și copii ai lor devine o relație parentală, de aici avem nevoie cumva să ne întoarcem pentru a vedea ce dinamici
se văd astăzi în relația noastră de cuplu, ce se întâmplă cu noi în anumite etape, tocmai pentru a putea ne întoarce către ceea ce suntem de fapt. Mă întorc un pic la loialitate de care spunea Romeo, pentru că uneori această loialitate, sau cel puțin din perspectiva mea, această loialitate pe care noi o luăm din relația mama-tată și cu care venim în relația de cuplu, s-ar putea să ne aducă o loialitate față de unul dintre părinții noștri sau față de străbunicii noștri dintr-un anumit punct de vedere și rămânând în această relație, practic suntem blocați într-un trecut și atunci prezentul nostru în relația de cuplu nu o să fie către cel din fața noastră. Noi nu o să-l vedem, nu o să-l recunoaștem, nu o să-l investim ca ceea ce este și ce poate fi. Și atunci este important să mă întorc către mine, de fapt, dar o să mă întorc și o să tot spun despre asta, pentru că în momentul în care noi cunoaștem pe cineva sau intrăm într-o relație de cuplu, de cele mai multe ori ajungem să proiectăm către celălalt ceva ce noi ducem din spate. Și de cele mai multe ori noi nu știm ce avem acolo. Și facem la nivel subconștient. Exact. Inconștient. Dar beneficiul relației de cuplu este că ne ajută să vedem frustrările de acum, cum se văd cu cele din trecutul nostru și atunci treptat ajungem să construim până la finalul vieții noastre această relație de cuplu autentică. Dar pentru asta e nevoie să mergem să vedem ce din relația părinților noștri se vede astăzi în relația noastră de cuplu. Și atunci, dacă noi acasă am văzut dinamici în care, de exemplu, de exemplu, pentru a putea fi femeie și bărbat, a putea să-mi asum propria feminitate, de exemplu, nevoie să pot să mă identific cu mama. Dacă eu am văzut la mama multă vulnerabilitate, multă durere, multă suferință, s-ar putea de multe ori să resping această imagine. Și dacă mama a stat în starea asta de victimă, pot să mă uit și mai în spate să văd ce s-a întâmplat în relația bunicilor mei sau străbunicii mei. Ce vine de acolo? Și atunci, când eu curăț aceste blocaje și aceste amprente care ne îngreunează viața, este mult mai ușor să pot să-mi asum, de fapt, feminitatea. Și curăț prin relație, prin poziția pe care o am în relație. Relația mă ajută să pot să mă oglindesc, să pot să văd. Și uite, aici aș vrea să te întreb, mai există noțiunea de relație toxică sau toate relațiile ne sunt benefice într-un fel sau altul, pentru că ne oglindesc așa o parte din noi, pe care cumva o rezolvăm prin relații. Am mai numi așa relații toxice versus relații sănătoase? Da, da, sigur. Pentru că, știi, când suntem într-o relație toxică, s-ar putea să nu dăm seama. De ce? Pentru că noi am avut un model de a primi iubirea care a fost în sine toxic. Și când zic toxic, înseamnă că ne-a făcut rău. Înseamnă că am trăit de multe ori, poate, stări de neglijență, în tot felul de abuzuri, de cele mai multe ori emoționale, că asta este partea principală, în zona în care, de fapt, tot ceea ce a venit către noi în copilărie ne-a pus această amprentă de a crește în noi o anumită nevoie sau, de fapt, o lipsă și poate anumite frici pe care noi le ducem mai departe în relația de cuplu. Și dacă eu în relația de cuplu aduc această imagine și această modalitate de a primi iubirea care mi-a făcut rău, eu nu o să-mi dau seama că în relația de cuplu voi accepta comportamente care îmi fac rău. Știi exemplul acela cu broasca care este pusă într-un vas cu apă? Se o vas cu apă, se pune apă, se pune la foc, apa începe să fiarbă, se pune broasca și broasca sare. Însă atunci când este pusă broasca în apa care este rece și se pune la foc, când ea începe să fiarbă, va muri acolo, de fapt. Pentru că nu o să mai aibă putere să iasă de acolo. Și în viața noastră este la fel. Dacă noi am crescut, am trăit într-o relație și am avut model, o relație toxică, vom intra mult mai ușor în relații de cuplu, în care vom fi răniți, tocmai pentru că nu știm să punem limite, nu știm să ne oprim, nu știm cine suntem, pentru că nu avem un eu bine conturat. Pentru că atunci când eu nu mă cunosc și eu am fost invadat pe timpul vieții mele, în dezvoltarea mea, nu să am cum să spun că uite cine sunt eu. Până la ideea de a fi femeie și bărbat, am nevoie să mă simt pe mine că exist.
Și atunci, dacă eu trăiesc în această stare în care nu-mi dau voie să simt viața, pentru că am nevoie să-mi anihilez simțurile pentru a face față rănilor sau să mă închid tocmai pentru a mă proteja, nu să pot să mă duc să susțin această relație de cuplu, nu o să am ce să ofer pentru a putea crește în relația de cuplu. Și atunci am nevoie iarăși să pot să mă duc să mă vindec pe mine, ca să pot să-mi formez această relație de cuplu pe care am nevoie și să fie sănătoasă. O relație de cuplu sănătoasă înseamnă o relație cu mine sănătoasă. Și atunci relația de cuplu începe cu noi, ca pe urmă să am o relație de cuplu sănătoasă și o relație cu copiii sănătoasă și cu prietenii și cu munca și așa mai departe. Romeo, ne ajută partenerul în cazul acesta în care noi, ca femei, să spunem, identificăm aceste tipare despre care vorbește Iuliana și cumva ne ajută să construim această relație sănătoasă de cuplu? Adică partenerul, avem nevoie de la partener să fie înțelegător sau să ne arate cumva și o altă perspectivă a lucrurilor? Partenerul vede și el la fel. Și partenerul a avut o mamă și un tată. Și el vine tocmai pe aceleași traume, prin asociere și prin compensare. Și atunci el vine și alege iubita sau iubitul pur și simplu pe aceleași traume. Numai că noi alegem pur și simplu această parteneră sau acel partener în funcție de modelele părinților. Noi alegem după anumite criterii foarte concrete și clare. Deci o să-mi aleg o parteneră sau un partener în funcție de relația pe care am văzut-o și la părinții mei. Voi alege eu ca fată un bărbat care este cum e tata, bărbatul respectiv, și eu ca băiat o femeie cum e mamă, da? Pentru a suda această relație pe care am văzut-o și a o confirma mai departe eu ca adult. Mai mi-aleg partenerul sau partenera după idealul pe care l-am eu în cap. Idealul pe care eu l-am în cap este tata, să zicem, dacă sunt băiețel, idealul meu masculin, da? Și atunci idealul ăsta masculin, și ales o femeie cum e mamă. Dar pe mama, idealul meu feminin poate să fie mama plus doamna învățătoare sau plus, am văzut eu un film și e actrița nu știu care. Și atunci mai avem și a treia zonă, care înseamnă modelul meu, cum să spun, ideal de femeie fără niciun stimul exterior. Când apare acest model ideal de femeie, fără niciun stimul exterior, că e la film sau că e mami, înseamnă că tu deja ca om, ca bărbat, că am zis model de femeie, da? Deja ca bărbat știi despre tine însuți. Dacă nu apare acest model, care să nu fie nici ca mami, nici ca actrița, să zicem, atunci tu vei lua un model de la ce ai văzut, deci va trebui să lucrezi cu tine însuți. Majoritatea dintre noi trebuie să lucreze cu ei înșiși. N-au cum, n-avem cum. Să lucrezi, ce înseamnă asta? În primul și în primul rând, dacă ești nefericit și nu-ți place în relația respectivă, trebuie să spui întrebare: unde sunt eu? Unde greșesc eu? Nu să arăt cu degetul. Cu degetul au arătat cei doi părinți, da? Și atunci, cu cât părinții te-au muștruluit mai mult sau au arătat cu degetul mai mult la tine, tu atunci vei învăța să arăți cu degetul la partener sau partener. Tu trebuie să te gândești: domnule, eu trebuie să arăt cu degetul la mine însămi sau la mine însumi. Și atunci să lucrezi cu mine pentru a găsi cea mai bună variantă a mea feminină. În momentul când aleg cea mai bună variantă a mea feminină și lucrez cu această variantă și mi-o aduc în mine însă, atunci, fiind magnetică ca femeie, voi atrage acel bărbat care să se asocieze, să compenseze cu mine. Nu voi atrage altceva. De-aia am și spus și la tine în emisiuni și peste tot. Femeie, bărbatul pe care l-ai în viață, ăla e bărbatul pe care îl meriți. Nu e altul. Că îți dorești, o ai altă treabă. Dar nu, asta nu înseamnă că dacă îți dorești, o să și ai. Dacă vrei să faci ceva, să-ți dorești acel bărbat, ok, du-te și vezi ce poți să faci tu însăți ca să obții acel bărbat. Dacă nu înțelene, nu e nicio problemă, mulțumește că ce ai. Și bărbații la fel. Ai în viața ta o femeie, atâta poți. Această femeie te-a cuprins pe tine, mică cum e ea, sau mare, sau cum o fie, urâtă, frumoasă, cum te ai? Ai, atâta poți. Aia a vibrat cu tine. Și atunci, în ceea ce privește părinții, aici, da, e normal, trebuie să-mi confirm relația cu mami și cu tati. Și atunci voi vrea o relație cum a avut mami și tati, în primul și în primul rând. Iar eu, ca bărbat, o să-mi aleg o femeie cum e mama. Dacă mama a umblat cu fes, fâș și bașcheți, așa mi se pare mie femeia ideală, cu fes, fâș și bașcheți. Da, iată
Acum rulează și fotografia despre care povesteam. Este o fotografie despre care spun eu că arată exact cum femeia își urmează bărbatul. Putem să ajungem la etatea asta cu o relație ideală și cum am putea să construim acum, vă întreb în ultimele 5 minute ale emisiunii, cum putem și ce am putea să punem acolo, atât femeie cât și bărbat, să avem această relație ideală. Și acum, dacă Romeo mi-a spus că nu există doar o relație ideală, pot fi mai multe, am să te întreb pe tine, Iuliana, prima oară și apoi am să te rog și pe tine, Romeo, să-mi răspunzi. Dar în 5 minute. Mai puțin. O relație ideală este acea relație care este sănătoasă pentru noi. Pentru că a construi o relație de cuplu este o alegere și o muncă continuă pe care nevoie să ne o asumăm în fiecare zi. Adică poate că bărbatul vede sau are nevoie să se îndrăgostească în fiecare zi de femeia lui. Așa că atunci când bărbatul se conectează cu puterea și cu tandrețea din el, poate să vină către femeie și femeia să poate să-și manifeste senzualitatea și gingășia pentru a ajunge acolo. Ce frumos și iată că este posibil. Fotografia este făcută chiar de mine, deci pot să spun clar că este posibil. Romeo, putem să construim relație ideală? Eu insist, îmi păstrez părerea, să știi. Da, fiecare relație pentru un om este ideal. Eu, la vârsta mea, pot avea relația ideală. Peste 10 ani, la vârsta pe care o să o am, în funcție de cât mă duce pe mine capul, ca bărbat, o să am relația ideală. Relația ideală este pentru fiecare în momentul în care este pregătit să aibă relația ideală în funcție de cât el este de bun în treaba asta, ca identitate masculină sau ea ca identitate feminină. Dacă tu te referi la cei doi oameni, da, poate fi chestia asta. Aici aș putea să spun, după cum vedem aici, e posibil să te duci în relația ideală dacă înveți cât de cât la un moment dat respectul, dacă înveți la un moment dat încrederea, sunt multe lucruri, pentru că iubirea e mai mult decât ce am vorbit noi până acum. Hai că s-a terminat emisiunea. Okay. Mulțumim foarte mult pentru toate informațiile. Bunicul meu avea o vorbă și uite că mi-am dorit așa să spun și vă o spun acum la final. Prietenia cu în timp și respectul dă această iubire de care noi am vorbit acum. Vă mulțumesc foarte mult pentru că ați acceptat amândoi să fim în această formulă astăzi. Mulțumim. Și vă mai aștept pe la noi. Cu mare drag. Mulțumim de invitație. Vă mulțumesc și vouă pentru atenție. Mulțumesc Zonia pentru vestimentație. Până mâine, creatorul să ne ține în palmele sale cu multă blândețe. La revedere! Purarom by Cornelia Decu Chamon v-a oferit emisiunea Dincolo de ceea ce știm.